Salutare și bine v-am găsit, eu sunt Ultra Gamer și astăzi jucăm al doilea episod de Akinator. Să începem. Bun, aici trebuie să scriem vârsta noastră. De exemplu, eu am 12 ani, dar voi scrie 18 ca să am toate caractere deblocate. Bun, îl căutăm pe John Cena. Bun. E YouTuber? Nu. Nu e român. Există. Locuiește în America. Nu. Nu. Adă. E și actor. Nu cred. Probabil nu are. Da. John Cena n-are tatuaje, nu cred, nu? Nu știu ce e asta. Nu? Nu? E. Nu știu. Nu? Nu? Ok. Yes. Fuck. Nu, nu știu. Nu-i din Ed și Eddie. Nu. Nu-i din Național Ramp. Nu? Bă, de ce nu-l găsim pe John Cena? Oh, l-am găsit. El e John Cena. Mamă, ce poză. L-am găsit pe John Cena. Ce față ai, Akinator. Știam deja că te gândești la el. Am avut dreptate, deci. El este wrestler profesionist, rapper și actor. Rapper și actor. Bun. Yes. A fost... What the fuck, de câte ori a mai fost căutat. Bun. Pe cine să mai căutăm? Îl vom căuta pe... Gigi Becali. Să vedem dacă îl găsește Akinator. E român, da. Nu e din fotbal. Are treabă cu fotbalul, dar nu e din fotbal. O să spun probabil. A scris cărți. Ce cărți? Nu, nu e mult. Nu e fată. Nu e YouTuber Gigi Becali. Nu. Nu e filme. Nu e. Nu. Mă. Da. Face sport. Cred că da, are 40 de ani. Nu. Nu e religios. Gigi Becali. Nu cred. Nu fuge. Da, a fost arestat. Da, a dat cărți. Nu locuiește în America. Nu. Am dat 2 din așa. Da. Gigi Becali. L-a găsit. Mamă, Akinator e prea bun. Mamă, dar ce față are. Știam deja că îl cauți pe Gigi Becali. Politician. Bun. Cred. Oare să mai căutăm pe cineva? Ce tot mi apare asta? Ok. Mai căutăm. Hai să căutăm pe Pimen sau... Nu mai știu cum îl chema exact. Pimen sau... Nu știu, arhiepiscop. Nu știu exact. E român? Da.
nu joacă fotbal, nu e băiat, dacă nu face sport, nu e youtuber, nu e rău, nu e politician, nu e faimosătezor, nu e mort, nu sunt eu, e religios, da, Patriarhul Daniel l-a găsit, așa-i chema, deci, Rafael a pus această poză. Patriarhul Daniel, l-a găsit. What the fuck? De unde Achinator știe? Nu știu de unde își dă seama. Bine, după aceste răspunsuri își dă seama, dar fuck, e destul de uimitor cum își dă seama. Fuck. Bun, cum zâmbești? Bun, aici voi încheia acest episod. Eu am fost Ultra Gamer și până data viitoare vă salut!